Slav la muncă! Unul spate! Băi, var! Băi, aveți grijă că îți spargeți sticluțele! 3! Ahire, aspiratorul, hai! Hai, dragi, hai! Stop! Stai! Masa! Ghidul micului sclav! Scoate-ți din priză! Masă, scoate din priză! Gata, scoate masa! Uite acolo, scoate! Adevărat că nu i-am pus pe rumul, să bag. Hai că numai 3 minute au trecut. Eu să-i recomand să faci pentru cămin. Doamne. Și-aș vrea să calce pe un ștecher de la... Hai! Băi, cade pat fumul ăla bulgare din mijloc. Hai! Mai pe spate? Nu, asta... Așa, bagă. Paso? Bagă? Hop! Mai duc aspiratorul? Aha, ce fraier sunteți, nu-i gata. Nu, ăsta aici. Oglinda. Oglinda, spulă! Aici, oglinda. Și felul de căcat acolo era? Da, dar nu mai schimbăm. Și acum o să ea. Și pe ăsta cum îl cheamă, Oana? Și-a văzut dacă mai găsește Oana Achia. Ai dat tu? Gata, găsit. Hai, poză de album, băi. Gata. Mâine o să vă găsiți pe YouTube.